dat, împreună cu preasfântul și bunul și de viață păcătorul tău, acum și pururea și vecii vecilor.
că iată de acum mă vor ferici toate neamurile, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu de mărit. Că-mi a făcut mie mărire cel puternic și sfânt numele Lui, și pomenirea Lui neam și în neam. Pe cei ce se tem de dânsul, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu de mărit. Sărbătorie cu brațul Domnul, resipitate cei mândri, Cu cugetul inimilor, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu de mărit. pogorâta pe cei puterni de pe scaune, ce-a înălțat pe cei smeriți, și pe cei flămânzi au de bunătăți, Iar pe cei bogați a scos afară de cer, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu de mărit. Toată pe Israel sluga, ca să pomenească mila pe cum încrește pe părinții noștri, Lui Avram și seminției lui până în veac, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu
Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Întărește, Dumnezeule, sfânta și dreapta credința dreptmuritorilor creștini și sfânta biserica ta o păzește în veacul veacului. Prea sfântă, născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvintează. Cel ce-a înviat din morți cu moartea pe moarte, călcând Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ocrotitoare acestui sfânt locaș, cu puterea cinstită și de viață, făcătoare cruci, ale Sfinților, măriților, întru tot lăudatori apostoli, ale preacuvioasei Maicii noastre Paraschiva, ale Sfintei cuvioase Teodora de la Sigla, ale Sfântului Ioan cel Nou de la Suceava, ocrotitor și păzitorii Moldovei, ale Sfintei Mari Muceniței Chiriachiu, ocrotitoare episcopii Hușilor, ale Sfântului Cuvios Stelian, ocrotitor al copiilor și al castor celor binecredincioși, ale Sfântului Ierarh Pavel, ale Sfântului Cuvios Luca din Sicilia și a celor împreună cu dânsii a căror pomenire o săvârșim astăzi, ale Sfinților drept Dumnezeiești Părinții Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Binecuvântată este împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfântului Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei care cu credință, cu evlavie, cu frică de Dumnezeu intră și se roagă întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru preasfințitul episcopul nostru Corneliu, pentru cinstita preoțime cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru sănătatea și mântuirea lui Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru sfânt locașul acesta, țara noastră, pentru toate orașele și satele, pentru cei care cu credință dețuiesc întrânsele Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru bună întocmirea văzduhului, în belșugarea roadelor pământului,
mântuiește, miluiește, ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți sfinții să o pomenim. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pentru robii lui Dumnezeu.
stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi înșine și unii și alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că bun și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă ți înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. într-o împărăția ta când vei veni, omenește-ne pe noi, Doamne. Fericiți cei săraci cu Duhul, că acelora este împărăția
mântuiește pe cei binecredincioși. Doamne, mântuiește pe cei
poporului său va da, Domnul va binecuvânta pe poporul său cu pace. Aduceți Domnului Fia lui Dumnezeu, aduceți Domnului slavă și cinste. Înțelepciune. Din epistola către Efeseni, a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, Hristos este pacea noastră. El care a făcut din cele două una, surpând perechile din mijloc al despărțiturii, desfințând vrăjmășia în trupul său. Legea poruncilor, învățăturii ca într-o sine, pe cei doi se zădească într-un singur om nou și să întemeieze pacea și să-i face cu Dumnezeu de amândoi. Uniți într-un Duh prin cruce, omorând pria vrăjmășirea și venind a binevestit pace, vouă celor de departe și pace celor de aproape, că prin El avem și unii și alții apropiere către Tatăl într-un Duh. Deci, dar nu mai sunteți străini și locuitori nemernici, ci sunteți împreună cetățeni cu Sfinții și calnicii a lui Dumnezeu, zidiți fiind pe temelia apostolilor și a prorocilor, piatra cea din capul unghiului, fiind însuși Iisus Hristos. Pentru El orice zidire bine alcătuită crește ca să ajungă un locaș sfânt în Domnul, în care voi împreună sunteți zidiți. De a fi locaș al lui Dumnezeul Duh. Pace ție celui ce ai binevestit. Și Duhului tău. Aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciune drept, ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor.
va citi. Slavă ție, Doamne! Slavă ție! Să luăm aminte. În vremea aceea a venit la Iisus un om oarecare cu numele Iair, care era mai marele sinagogii. Și acesta, căzând la picioarele lui Iisus, îl ruga să intre în casa lui, fiindcă avea numai o fiică ca de 12 ani și aceasta era pe moarte. Iar când se ducea Iisus, îl împresurau mulțimile. O femeie care avea de 12 ani curgere de sânge și cheltuise cu doctorii toată avuția ei și de către niciunul nu putuse a fi vindecată, apropiindu-se ea pe la spate, s-a atins de poala hainei lui Iisus și îndată s-a oprit curgerea sângelui ei. Atunci Iisus a grăit: cine este cel care s-a atins de mine? Dar cum toți tăgăduiau, Petru și cei care erau cu el au zis: Învățătorule, mulțimile te îmbulzesc și te strâmtorează și tu mai întrebi: cine este cel care s-a atins de mine? Dar Iisus a grăit iar: s-a atins de mine cineva, căci eu am simțit puterea care a ieșit din mine. Atunci femeia, văzând că n-a rămas ascunsă, a venit tremurând și căzând la picioarele lui a spus de față cu tot poporul pentru care pricină s-a atins de el și cum s-a tămăduit numai decât. Iar Iisus i-a zis: îndrăznește, fiică, credința ta te-a mântuit, mergi în pace. Pe când încă vorbea el, a venit cineva din casa mai mare sinagogii și a zis acestuia: a murit copila ta, nu mai osteni pe învățătorul. Dar Iisus, auzind, a zis către Iair: nu te teme, crede numai și se va mântui. Și intrând în casă, n-a lăsat pe nimeni să intre cu el, decât numai pe Petru, pe Iacob, pe Ioan, pe tatăl copilei și pe mama ei. Ci plângeau toți și se tânguiau pentru copilă. El însă le-a zis: nu plângeți, căci nu a murit, ci doarme. Dar ei l-au luat în râs, știind bine că a murit. Atunci el, scoțând pe toți afară și apucând copila de mână, a strigat zicând: copilă, deșteaptă-te! Și Duhul ei s-a întors și a înviat îndată și a poruncit Iisus să-i dea ei să mănânce. Și au rămas uimiți părinții ei, iar Iisus le-a poruncit să nu spună nimănui nimic din ceea ce s-a întâmplat. Doamne, adu stăpânitor, Dumnezeu
toți cei întru Hristos, frații noștri. Și pentru toți cei mai dinainte adormiți părinți și frații noștri drept măritori creștini, care odihnesc aici și pretutindeni. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea, iertarea păcatelor, sporul și ajutorul casei, prea dorințuri de bine reușită în viață, a robilor Dumnezeu, care ia parte la această sfântă și dumnezeiască slujbă, fiecare după numele lor cu toată casa celor care au fost pomeniți, încă ne rugăm și pentru toți robii lui Dumnezeu, enoriași, ctitori, binefăcătorii Sfântului locașului acestuia și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Încă ne rugăm pentru cei care aduc daruri și fac bine în sfântă și într-o tot cinstită biserica aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei care cântă și pentru poporul care stă înainte și așteaptă de la tine mare și bogată milă. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Rugați-vă cei chemați Domnului. Doamne, miluiește! Cei credincioși, pentru cei chemați să ne rugăm ca Domnul să-i miluiască pe dânsii. Doamne, miluiește! Să-i învețe pe dânsii cuvântul adevărului. Doamne, miluiește! Să le descopere lor Evanghelia dreptății. Doamne, miluiește! Se unească pe dânsii cu sfânta sa sobornicească și apostolească biserică.